Bună! Este luni astăzi. Îmi este atât de somn, dar sunt ok. Am mers la Auchan și la Leroy. La Leroy. Mă rog, vreau să ne ducem la Leroy Merlin să găsim luminițe micuțe pentru grădină. Acelea care sunt cu lumină solară sau ceva de genul. În fine, sunt super obosită. Da, la Auchan am găsit tuberoze, așa că dacă vă doriți tuberoze în grădină, să știți că le găsiți acolo. Am luat de, cred că, 3 feluri și nu sunt nici scumpe, adică pe internet găsești un bulb cu aproape 10 lei. Un bulb. Și la Auchan le-am găsit cu vreo 15 lei și erau 3-4 bulbi într-un singur pachet. Da, și ne-am luat. Nu vă mai pun pachetul aici pentru că l-am lăsat jos în magazie ca să stea la întuneric, pentru că până în aprilie, atunci când o să le plantez, mai au ceva de stat și nu aș vrea să le dea acele părți verzi. Cum dau la cartof, dar că numai că aici este vorba de tuberoze. Încerc să o țin pe Mimi departe de mine. Să mă lase că am ceva chestii să vă arăt pe care le-am luat din Auchan. În primul rând am luat un notebook din acesta, o agendă, pentru că eu tot timpul îmi notez chestii și scriu și așa mai departe și îmi este folositoare. Este o agendă simplă, nedatată, cu pagini dictando. A fost în jur de 12 lei, cam așa. E ok. Niște pixuri, 4 culori, negru, verde, roșu și albastru. Aș fi vrut să găsesc ceva linere ca lumea, dar până și zona de papetărie de la Auchan m-a dezamăgit. Mi-am luat și niște pensule din acestea. Nu sunt cele mai grozave, doar că eu le iau ca să le folosesc pentru a lipi chestii prin art journal și atunci n-am nevoie de cele mai minunate și splendide chestii și mai am aceste notes, ceva de genul, care m-au plăcut, mi s-a părut că sunt așa interesante, mai distrest. Și mai aveau niște, ce au mai adus cei de la Auchan, aveau foarte multe chestii interesante în zona de papetărie, doar că au adus și ștampile, multe ștampile, doar că sunt urâte, adică majoritatea dintre ele nu spun altceva decât Happy Birthday, have a great whatever. Sunt așa fade, adică nimeni nu le cumpără. N-ai ce să faci cu alea decât să decorezi niște felicitări pe care să le faci cadou, să zicem, dar sunt cam comune, deci nu e ceva să zici că este ieșit din comun. Nu este ceva ce ar putea să atragă atenția, adică un card cu la mulți ani găsești oriunde, dar niște ștampile din acestea un pic mai diferite nu prea găsești. În fine, e treaba lor ce aduc și cum fac. Clar că n-am avut foarte mult de cumpărat de acolo. Zona, cel puțin la noi, zonele de papetărie sunt slabe, rău de tot. În orice librărie a intra, praf. Nu doar în centrele comerciale și librăriile. Sunt jalnice la capitolul acesta. Da, acestea fiind spuse, o să-mi beau și eu o cafea și să mă apuc să lucrez în art journal pentru că nu o să fac nimic altceva astăzi. Este o zi absolut oribilă, plouă, e totul gri, pe mine mă doare capul, mă doare dintele, măseaua respectivă care e cariată. Nu mâine, poi mâine ajung la dentist, dar până atunci o să mai stau un pic pe... O să mai iau ceva pastile. Da, și cam atât acest mic update de luni. Vă pup. Păi și tu, Fledu? Fled? Și tu, Haru? De ce ești mare cu cap mic? De ce e un căpuț așa mic? De ce? De ce? De? De? Bună! Sunt gata să merg la dentist. Este ceasul 2, la 3 am programare.
O să plec un pic mai devreme pentru că nu știu cum este cu locurile de parcare. O să parchez un pic mai departe, adică unde știu eu sigur că aș putea să găsesc loc de parcare și, nu știu, vreo 2-3 minute mai merg pe jos până la dentist. Pentru că nu vreau să risc, zona unde stă el este o zonă de blocuri și nu prea. De regulă zonele acelea sunt foarte aglomerate și nu prea îmi place mie să mă bag așa oriunde. Da, abia aștept să scap de durere, inclusiv gingiile începuseră să devină iritate. Și da, astăzi știind că o să scap și în sfârșit nu o să mă mai doară, am reușit să cumva să mă mobilizez, să fac un pic de curățenie prin camera asta. Am mutat iarăși un pic mobila, am mai aranjat și da, numai gândul că o să scap de problemă mă face să am mai multă energie. O să vorbim pe drum eventual după ce scap. Sper să fie ceva ușor și să scap destul de repede. Nu mi-este teamă, abia aștept să scap de nebunie și să ne vedem înapoi. Da, ne auzim mai târziu, vă pupicesc! Bună! Am revenit acasă, am făcut mici cumpărături. Nu o să vă arăt chiar tot ce mi-am luat, vă arăt esențialul că am regăsit aceste pensule de la Kaufland, care sunt foarte bune. Vi le recomand nu neapărat pentru a picta cu ele, cât pentru a face proiecte cum fac eu, scrapbooking sau art journaling, sunt foarte bune. Și de asemenea sunt tipuri de pensule cărora nu le pică părul. Așa că vi le recomand în caz că le găsiți. Sunt la Kaufland în ofertă, din câte am înțeles, erau 12 lei sau 13 lei, cam așa. Da, cam atât pentru astăzi. Ieri am fost la dentist. Am scăpat de nebunia cu măseaua. Am ajuns acolo și eram super înfofolită și așa și mi-era foarte cald și evident că mi-a luat temperatura și era prea mare, așa că au trecut vreo 3-4 persoane în fața mea pentru că a așteptat să-mi scadă temperatura. Da, nu știu din ce cauză, dar în fine, eu mă simt ok, nu am nicio problemă. Doar că a fost așa o chestie destul de ciudățică. Da. Și în rest ce să vă zic, afară e urât, bate vântul. Da. Mă apuc să fac curățenie prin casă, așa cum m-am machiat așa frumos astăzi. Și eu mă duc să fac curățenie. Și să schimb nisipul pisicilor, evident. Și să mai aranjez un pic pe aici prin casă, iar apoi o să revin iarăși aici la birou să mai creez câte ceva. Da, acesta este mini update-ul meu pentru astăzi. Da, ce să zic. Ne auzim. Vă pup. Hello. Încerc să stau un pic mai așa pentru că bate soarele. Este frumos, în sfârșit. Astăzi este o zi cu soare. Știu că în alte locuri a nins și este urât. Dar, sincer să fiu, mă bucur de ziua de astăzi, așa însorită cum este ea. Azi e vineri, în spate acolo sunt niște haine, e haos aici în camera aceasta, pentru că este camera în care lucrez, camera în care mai usuc haine, după cum se vede, acelea nu sunt așezate pentru că aș vrea eu să fac așa un setup cu haine mai interesante, ci pur și simplu le-am agățat pe umera să le pun la uscat. Da. Am făcut curățenie ieri, da, dar vă dați seama, având 9 pisici și 2 câini, este ca și cum nu s-ar observa. Dacă fac dimineața până seara, este haos la loc. Da, vă ziceam, astăzi este vineri. Am fost foarte productivă astăzi, m-am trezit de dimineață pe la 8:30. Ce am făcut? Am început să
Studiez, am acele cursuri de terapie prin artă pe care trebuie să le termin. Am terminat partea unde rămăsesem data trecută cu mandalele și am ajuns la partea cu afirmațiile, care îmi place foarte, foarte mult. Este ceva ce folosesc și eu în jurnalele mele de artă. Da. Apoi eu îmi pusesem un audiobook să ascult și probabil auziți câinii mâncând în background. Este ora de mâncat pentru că doar ce ne-am întors de afară, am ieșit un pic cu ei în curte, este frumos și am zis să ne bucurăm un pic. Da, update legat de măseaua mea. Astăzi se pare că s-a hotărât să... Da, mau, se pare că... Da, mama are chef să facă sărituri pe aici. Da. Astăzi se pare că m-a durut un pic. Nu știu de ce, dar pur și simplu nu este ca data trecută acea durere insuportabilă și care să mă afecteze toată ziua, dar puțin așa tot m-a durut. În rest, ce să zic, am făcut inclusiv o postare pe blog, se vede că nu mai am dureri pentru că devin iarăși productivă. Da, v-am zis, am făcut o postare pe blog despre acidul mandelic și să văd ce o să mai fac astăzi, cu siguranță o să mai scriu un pic în jurnal și probabil o să mai creez câte ceva. Am în plan să mă uit de murale de artă din aceea care să fie expusă pe un zid, pentru că avem în grădină, mă rog, în curtea noastră, este unul din ziduri care stă așa un pic cam expus, este galben și mă gândeam să mă joc un pic acolo și să creez ceva și vreau să-mi salvez chestii. Și desigur să fac și desigur să lucrez mai întâi pe foaie de vreo câteva ori înainte ca acel desen sau acea pictură să prindă formă într-un format mai mare decât o foaie A4 sau A3 sau mă rog. Da. Ăsta ar fi un fel de plan de viitor. În rest, o să mă ocup să fac art journaling și journaling în general astăzi. Mă gândeam să filmez un video azi despre mersul la terapie, mersul la un psiholog, însă cumva simțeam nevoia să mai îmi dau un pic timp să îmi adun cuvintele după perioada aceasta atât de dureroasă de măsea. Încât am zis nu, mai bine aștept un pic, dacă am ocazie o să filmez mâine, dacă nu o să filmez săptămâna viitoare mai mult ca sigur, dar aș vrea cumva să îmi notez ideile principale pe o foaie sau într-un jurnal de-al meu și să vin către voi cu o structură cât de cât clară a videoclipului. Da, în rest nu am niciun alt update să vă zic. Teodor ne zgâlțe pe aici. Da, am făcut un pic de curățenie prin cameră și abia aștept să își intre primăvara în drepturi ca să pot să mai pot duce afară o parte din plantele pe care le am aici în cameră, pentru că devenise foarte, foarte sufocant. Unele dintre ele nu au locul aici, unele dintre ele locuiau dinainte afară și trebuie să fie duse înapoi. Da. Cam atât acest mini update. Ne auzim mai târziu, nu știu cu ce anume, dar ne auzim. Vă pup!
În cazul în care vă întrebați de ce o să întârzi astăzi vlogul, cred că ar fi bine să o întrebați pe Maomao ce a venit să sară acolo sus unde era o plântuță și a făcut această minunăție. Deci dacă vedeți, am pământ de flori până și insertare. Cum îl scot eu? Habar n-am. Dar cred că o să pierd vreo 2 ore doar aici, așa că îmi cer scuze de întârziere. Gata, mi-am adus laptopul aici pentru că mă apuc să editez, având în vedere că astăzi este duminică și trebuie să pun vlogul. Mă apuc să editez ca să fie gata până în seara asta. Sper să nu fie foarte, foarte mult ca să nu am foarte mult de lucru, să nu încurc cadrele, că tot timpul am emoții. Îmi este teamă să nu... cumva să fie ordonate, să fie aranjate ok, să găsesc muzica potrivită și așa mai departe. Da, acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc mult că îmi priviți vlogurile și îmi sunteți tot timpul alături. Ne auzim săptămâna viitoare. Știu că săptămâna aceasta n-am mai filmat niciun videoclip, dar am avut acele zile după miercuri, după dentist, foarte, foarte dificil să zic așa, după anestezie, încă mă mai resimt, adică încă mă mai deranjează un pic, dar nu atât de rău cum era înainte, adică e doar o senzație care trece foarte repede, nu este ceva permanent. O să mă duc iarăși miercuri la dentist pentru următoarea... pentru plombare, pentru celelalte măsele care au probleme și tot așa până când termin și totul va fi ok. Da, acestea fiind spuse, eu vă urez o săptămână frumoasă și să fie însorită, sper. Astăzi e vremea așa și așa. Da, în sfârșit să vină primăvara, ce să mai că... Mă așteptăm de multă vreme, noi toți, mai mult ca sigur. Și să aveți parte de bucurii, calm și ce vă doriți voi. Habar n-am, nu știu, fiecare în parte ce își dorește. Da, să avem o săptămână frumoasă, ce să mai... Cam asta este gândul meu pentru voi. Și ne vedem săptămâna viitoare. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag.